Yeah. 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 Yeah.
Ia stai mă că vorbeam fără microfon. Ia uite mă. Doamne. Doamne ăștia-i pe români. Da, deci cum ziceam, bine v-am găsit. Sper că ați sărbătorit bine ziua României. Am fost și eu într-un mic concediu. Să punem căscuța. Ca să auzim și noi ceva. Oleu, mamă, ce îmbărligate sunt astea pe aici. Este un pic să le dezbărlig. Hai de capă și s-au îmbărligat astea aici. Gata, boșilor. Am reușit să... Message of the day, iauzi. Să facem aici să fie bine ca să nu fie rău. Ia uite vârșhățul. Hai să post. Da? Dăm și pe asta. Live-urilor. Deci. Așa. Oprim și preview. Dăm aici pe live scene. Să ne vedem bine. Bun, așa. Ia uite-l pe ăsta. Da. Hai să continuăm cu povestea. Ia să vedem înainte de asta. Avem și noi ceva spațiu pe... Înregistrăm astă seară. Hai că avem ceva. Doamne ăștia. Bun. Data trecută am eliberat dragonul ăla. Dragonul vieții. Da. Ia să mă dau pe... Cea. Paca. Asta. It's time you learned the transformation spell. After you've completed the required tasks, which I'm certain will prove useful in finishing your field guide, attend my class to learn the new spell. Afterwards, we will discuss your progress thus far in Trebuie să mă duc să învăț vraja lui asta. Da. Oleu, dar ce să vedem așa? Da. Hai că se vede bine. Să-i dăm un recordeanu. Punem înregistrarea și să-i dăm bătaie. Așa. Ia să vedem noi ce quest-uri avem aici. Da? Quest-uri. Professor assignment. Acquire 3 combat plants. Collect 5 page. Ia să vedem. Ne apare pe hartă? Ca secondary? Da. Ne apare acolo. Hai să mergem. De cam departe ea. Avem waypoint acolo. Hai să mergem. Dăm blan. Uite, mai aici mai e un animal de la de colectat. Salut, David, ce faci? Cum ai sărbătorit ziua românilor? Cu fasole și cârnați? Păi am fost plecat. Am fost plecat la țară. Câte zile? Toate zilele. Ce să facem și noi? Am merge și noi pe la țară de mai un pic. Bă, da, greu merge frica asta. Am unde e. Aici. În castel. Waypoint-ul. Unde spanache? What the fuck? Ce mă pune? Mă duc. Ia stai să mă dau un castel aici. Great Hall. Deci am great.
Sper ca săptămâna asta să termin cu jocul ăsta. Te-ai plictisit? Bă, de ce mi-a luat mă asta? Mă, mi-a dispărut... Dracu. Mi-a dispărut quest-ul. Așa. Asta zice că e în partea asta. Hai să-i dăm bătaie. Unde e? Revelio. Da? Da. Aici cred că trebuie. So this is the underground harbor. Aha. Păi ce trebuie să o luăm? Hai mă, că nu pot să... Revelio. Da, am căzut în apă. Ok. Hai, ridică-te și să mergi să... Ah, fii atent că m-a văzut. Stai că ăsta e de la care... Să fie ascuns. Până când nu termin cu ăsta nu mai joc nimica decât FNAF și CS dacă mai intră. Doar ăsta joc. O să nu mai terminăm niciodată cu asta. Ok, hai să dau aici. Ascult. Nu aș fi crezut că e atât de lung ăsta. Hogwarts Legacy. Uite, vezi, ți-am luat banii. Așa, și acum... Păi și ce mă, pot să iau barcă de aici? E mai un chest. Da. Ia mai e ceva de luat de aici? Revelio. A, să arunci pe... A, și așa cum zice că trebuie să merg în librărie sau nu? Ok, am library. Care ar fi ce? Asta. Hai, dai cu travel. Dai cu travel. Ah. Îmi doare ceafa, gâtul. Powdered bat spleen, I think. Hai că e sus aici. Mă ajung acolo. Aici cred. What? Sau wait acolo sau ce? Ah, Revelio. De nevoie. Collect the field page from the book intermediate translation library. Și cum urc acolo sus? Aici cobori. Uite, vezi? Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally be safe since we rescued the dragon from Horntail Hall. Uite că am salvat dragonul. Mamă, deci e fantastic. Unghiul la camera asta. Hai, aici trebuie. That book Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. Da, am văzut că se lansează. Revelio. Intermediate transfiguration. Asta? Vorbesc cu asta. Professor Weasley Da, abia asked aștept și eu me să to văd ce nebunie get să something from that book. explodează internetul cu trailerul ăsta la GTA 6. Did she now? Deci I'll give you că this book if you humor me by answering a few termină questions from my quiz. Quiz. zilele.
Some people call bits of knowledge trivia. I Am would înțeles argue că that s-ar no putea să coste knowledge is 100 de trivial. euro jocul, Hence, ceea ce ar fi I have destul de mult. created a small quiz, Dar vom vedea. just for fun, focusing mainly on the lore of the Tare Wizarding mie că îl World. lansează doar pe None of the other PlayStation students 5. will try it, no matter how many times I ask. PC-ul după They un an all de say they have zile. enough with schoolwork. O să vândă la PlayStation-ul, o să They don't spargă. value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest questions. Hai, If dacă that's the only trebuie. way I can convince you to give me that book, then let's get it over with. Splendid! Just a few questions and then I'll hand over this book. Let us begin. Before the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Mamă, să bată mamă. Snake, Bird, Golden Snidget. Bird. Snake, Bird, care-o fi, frate? Ia să dau The și... Golden Snidget. Correct! Yes, The am snitch nimerit-o. was first introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly, they're thought to be extinct. Next question. Which potion is Întrebări o commonly avea. referred to as liquid luck? Good luck. Felix Felicis. Altceva nu cred că. Felix Felicis. Well done! Mamă, ce Since le it makes nimere the să mă drinker bată, mamă. temporarily lucky, Dau Felix numai la Felicis cală pe is a canele. banned Bam, bam, substance roșie in all neagră. organized competitions. The tale of the three brothers Lasă că involves which îl vezi magical imediat artifacts? după. Mai importante sunt meditațiile. The Tale of Three, the brothers involve artifacts. The Founder's Relic, Deadly Hallows. The Tale of the... Băi, eu cred că e asta. Orcruxurile erau alea în care punea suflet. Deadly Hallows. The Tale of the Three Brothers involved which magical artifact? The Asta. Deathly Hallows. Correct. Mamă, ce le According to nimeresc, Beedle the frate. Bard, the Deathly Hallows consists of the Elder Wand, the Resurrection Stone, and the Cloak of Invisibility. The Cloak Which of ball in Invisibility. Quidditch is the largest? The Quaffle, cred. Blodger. Bludger sau The Quaffle? The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. When a chaser throws the meba. quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Da. True. Actually, the answer was E, false. papuci. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be Aoleu. giving you any more easy questions either. Păi The și next ce, nu ones pot will să be more trec de aici difficult. dacă... I'd like to answer more questions. What Organe governmental și ce? body directly preceded the Ministry of Magic? Wizard Council... Orlin... Merlin... What the fuck? Cine a pus întrebările astea, frate? The Wizards' Council. That's correct. The Wizards' Council disbanded in 1707. Hai, Which altă dragon întrebare. breed is the smallest? Oh, fuck. Bă, eu folosesc telefonul la astea, că nu mai am răbdare să fac... Dragon... Breed is the smallest. Așa, și ce zici cu oamenii ăștia? Peruvian Viper Tooth. The Peruvian Vipertooth. Brilliant! Though the Vipertooth is the smallest breed, averaging who următoarea. founded the village of Hogsmeade? Da. Who founded the village of Hogsmeade? Pana mea a ratat o întrebare și acum am până să iau de la început. Nu mai avem. Who founded the... Ce scrie aici?
Village of Hogsmeade. Haste Woodcroft. Asta, primul. Hengist of Woodcroft. Hengist. That's right. Hengist. It is believed that Hengist used the 3 Broomsticks Inn as his home. Bun. The hide Hai. behind was accidentally created by... The Heim, what the fuck, ce... cum se zice? Hide behind, what the fuck is this? Was accidentally created. Nu, aici vreau. Bă, și alții au căutat astea. Yes! Să știți. While the Nu hide numai eu. behind has the power of invisibility, those who have seen Că it... sunt întrebările pe Google. What is the only spell known to repel letter F? What is the only spell? Patronus Charm. The Patronus Charm. Well done! The only known survivor of a left Câte întrebări mai are, mă, was a nene? wizard named Flavius Belby. Papua Noua Guinea. Who published the law of elemental transfiguration? Who... Eu, am scris how. Who the... Bă, deci nici nu scriu decât who published și mi-apare întrebarea. Deci Gamp. au căutat, That's it. cred că foarte One of mulți the principal răspunsurile exceptions astea. to Gamp's law is that food cannot be conjured, though it can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? What the Hogwarts motto? Mai sunt multe întrebări, oare? Never tickle a sleeping dragon? What the fuck? Never tickle a sleeping dragon. Correct! Cine a citit cărțile In știe blană Latin, the răspunsurile, Hogwarts dar eu motto dacă n-am citit is cărțile și Draco Dormiens Nunquam Titilandus. dacă m-am uitat doar Which la magical filme... creature is the only one known to produce eggs through its mouth? What? Și cu întrebările astea. Basiliscul este șarpele... Cred că rosporul ăla. Dar vedem acum. Deci... Deci... Doar scriu 2 cuvinte. Eram sigur că ăsta e ronspor. The runes Doar for... scriu 2 cuvinte, That's poate și right. mi-apare ăla. According to Parselmouths, each of the rune's paws 3 heads serves a different function. The left head is the planner. Where is Ilvermorny's School of Witchcraft and Wizardry located? Mamă, zici că dau bacul, frate. Where is... Mount Greylock. Eu știu. Mount Greylock. Well done! The American school was Ai found... că e... What is the most powerful love potion known to wizard kind? Bă, ești nebun. What is the most powerful love potion? Amorenția. Ce mă dau bacul aici? Dau capacitatea That's the la answer. vrăji. Amatentia smells differently to every person, according to what they find attractive. Next. Such as dusty book covers Next. or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. Hai să Give me vedem. your worst. Wonderful! I do admire your thirst for knowledge. Emmerich the Evil was killed in a duel against whom? Hai că am scris Emeric.
Evil. Așa, Egbert the Egregious. Egbert the Egregious. That's right. Emmerich gained notoriety for terrorizing villages in the south Cred of că mai are England 5 during the întrebări Middle dacă... Ages, when he was the master of the Elder Wand. Așa, if a chaser... Chaser... Haversacking. That's right. Blatching is flying to Am. A bite from... Ce zice? A bite from... La. Fever and green lash. What? Eh? Only unlucky. Bad luck. Asta trebuie să fie. Bad luck. Correct. Native to the European coastline, the effects of a malaclaw's bite can last up to a week. What plant excretes stink sap? Ai, frate, câte... Mimbus Mimbulus Mimbletonia. Correct. Se plimbă The limba în gură. Mimbulus Mimbletonia plant secretes stink sap as a defensive mechanism when touched. The pepper up potion evolved from next. a remedy created by which 12th Când luăm century capacitatea wizard? și bacul aici. Aoleu, era să dă așa. The pepper to potion. Ce e asta? The... Pepper... Cum dracu se numește asta? Pepperup. Pepperup. Potion. Ia să vedem. Linfred. Linford of Stinchcombe. Very good. Mamă, deci Centuries câte later, sunt? Glover Cred că am mai Hipworth făcut would 4, expand nu? on Linford's Peste. previous work to create the pepper up potion we know today. In The Wizard and the Hopping Pot, what does the elder wizard leave for his son in the hopping pot? Lasă pe maică sa. Arde. O pot. Protect an innocent. Single slipper. A single slipper. That's Păi n-ai cum correct. să le faci. The story was created by Deci n-ai Beedle cum the să le Bard, faci altfel but decât there are dacă a știi few toate versions. cărțile. I won't spoil what the slipper was for Iar if you haven't read it recently. iar dacă ai ratat The una, o iei de la Snowmaster is capăt. native to which region of the world? Asta nu știu ce să zic, sper să fie bună. Maryland of United States. Asta e singura din... North America. That's right. Oh, The ce am part avut, bird, part mi-a reptile fost is a frică că distant ratez. relative of the Occamy and has serrated fangs and a bulletproof hide. Who? Bă, dar asta este... Tocilara clasei. Who is... Muggle... Am scris Muggle. Who is M-U-G-G-E? Bă, ce mă apuci nici telefonul, nu știu. Who is the Muggle? Sir Luckless. Sir Luckless. Correct. The three witches in the story are named Asha, Altheda, and Amata. Oh, I adore a story that ends with a twist. The world's Mai are, largest mă? kelpie is also known by what other name? What the fuck?
Hai că jucăm și azi. Largest Kelpie, nici măcar nu știu ce au Kelpie. Water Horse. Loch Ness Monster. The Loch Ness Monster. Correct. The Office of Misinformation has worked diligently to discredit any Muggle evidence of... I'm Muggle. Who was the first Minister of Magic? Oh, de capul meu. La bag n-am votat. Who was the first Minister of Magic? Ulic Gamp a fost. Ulic Gamp. Yes. Gamp's greatest legacy was the founding of the Department of Magical Law Enforcement. It outlawed the... I'm frankly astonished by how well you did. Este, mă, le-am reușit, le-am terminat, Thank you for Doamne. humoring me by participating. Nu pot I să had a cred. splendid time. Și ce-mi dă? I put the book back on the pedestal for you. Revelio ought to make quick work of this. Da, Revelio, bici. Professor Weasley's tasks are complete. I should attend Transfiguration. Hai să mergem să luăm transfigurarea în mână. Uite un ce. Bă, s-aude bine? Așa. Uite-mă ce prost e asta, mă. Stai că aici este un checkpoint în library pe care nu l-am luat. Transformarea sau... Da? Și apoi, hai, deschide ușa, creștine. Ia uite, mă, e zăpadă. E zăpadă, bă, băieți, bă! Ia. You have a new spell to teach Doamna me, profesoară Weasley. Yes, the transformation spell. But first, I'd like you to carry out a couple of tasks, which will help you to complete your field guide. Attend my transfiguration class once you've done them, and we can begin the lesson. Adică, practic, ce vrea? Avansezi timpul. Hai să dau pe hartă. 8, yes. Crossed wands was so much fun, wasn't it? Am ochelarii ăia sunt... Uite și buvnița. Beautiful. Beautiful, beautiful. S-a transformat în carte, ce nebunie. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be weary of hearing me say, is an exact science that can take a lifetime to master. But we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Uite, transform biluța aia în fluture. You all know what to do. Ce cocoșat e ăla din stânga. Hai să învățăm aici. Țaca, paca, paca. Gata. Am învățat și vraja. Transformațiune. De transformațiune în spell. Eu te-am făcut un... mă, e cam scriptat ăsta, fluturelul ăsta. N-are și el antene, n-are nimic, a zburat așa direct. Gata, acum am învățat să facem fluturi. And remember, now is not the time to ease off your studying. OWLs will be here before you know it. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor? I did.
You seem to have had no trouble in getting up to speed, and frankly, În excelling in forță, your schoolwork frate, this am year. făcut ce n-au făcut alții în 4 ani. The assignment have helped. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. I've heard that you can brew an impressive Edurus potion. Hopefully you won't need it anytime Edurus, my soon, friends. but it is a valuable potion to have when it is needed. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to an ex-aura in Upper Hogsfield connected in any way to Professor Fig? No. I can't begin to imagine what that was about. Not at all. I was merely interested in learning more about the Aura program. I saw Professor Sharp's Aura badge and was intrigued. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. I'll provide a final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. I am dismissed? Oh. If you wish to practice the spell you just learned, the training dummy is available. The training dummy. Where is the training dummy? Ia să vedem. Revelio. Să vedem aici. Aha, transformațiune. Ia să o punem pe ăsta. Să vedem ce... Da. Ia. L-am făcut Glad butoi. to see you were paying close attention to my demonstration of the transformation. Something dawned on me about the triptych, near the overlook, just north of the Forbidden Forest, and I'll explain. Aloha, Mora. Să desfacem aici la doamna profesoară. Ia să vedem, să rotim asta. Ți le iei pe PlayStation sau ce faci? My plan with the helmet failed, but I have another idea. I think we may be able to find what we need at a goblin mine south of Hogwarts. Meet me there and bring someone who speaks gobbledygook. Eu te-am găsit aici, ok. I remember our meet mentioning something about gobbledygook. What? Ok, aici. De așa. De așa că cicam în quest. Quest-uri. Are level 22. Ia uite, mai fac astea pe aici. Să pot. Ia, hai să vorbim cu Amit ăsta. Dar nu înțeleg aici care e combinația. Revelio. E deasupra, unde naiba? I heard Professor Weasley transfigured the book with all her test answers into an owl to stop students from cheating. Dau seama. Ăsta e aici. Nu-mi wing. Ia, hai să dau aici așa. Fast travel. Da? Păi și n-ai PC deloc? Uite-te și... E dat. Până schimb unghiul. Hello there. Asta e Hello, ăla cu... Do I recall you saying that you speak gobbledygook? I did. I mean, I do. Aha, am înțeles. Speak it. Is this to do with the goblin I saw Asta you e with in ăla Hogsmeade? cu astronomia. His name is Lodgok. We could use your help with something.
He's waiting for me near a goblin mine. Would you be willing to help? Of course! How exciting! I mean, L-am ajutat cu căruțele I think he atunci, simply wants to show me something that involves gobbledygook. If it helps, he's a friend of Sirona's. good to hear. Good to hear. If Sirona trusts him, then I feel much better. You said you know gobbledygook, but how well? I've been reading it for as long... Once I grew... Have you ever spoken directly? Unbelievably. Cannot. Lodgok is waiting. Shall we go? Of course. I just want to check the pronunciation of a couple of key terms first. Așa. Unde îl găsim pe Gobble ăsta? Trebuie să dăm pe World Map. Mamă, e la Cuca Măcăii. Bine că am waypoint aici. Naiba, dar n-am ajuns waypoint aici, dar am. Collect. Ia zi, bossule. A friend who speaks gobbledygook is meeting us. Before he arrives, perhaps you could tell me why we're here? Of course. Unfortunately, presenting Ranrock with the Helmet of Urtkot did not have the effect I'd hoped. Because he knew the details surrounding its plunder, he presumed I'd had help from a witch or wizard in retrieving it. Ce bulangiu. You said this would repair the chasm between the two of you. How did you not expect him to react this way? I'm afraid we do not have the luxury of rational expectation when it comes to Ranrock. Damn Bragbor and his blasted journals. Bragbor? An ancestor of Ranrock's, renowned metalworker. If we are to work together, I suppose I must tell you more. Not long ago, Ranrock sent me to collect a recently unearthed set of Bragbor's journals. They described repositories that Bragbor had been commissioned to build for a group of witches and wizards. What do you mean, repositories? Large, magically fortified receptacles crafted from goblin metal. Ranrock recruited others to help me locate the repositories. We were to search anywhere that was connected to 5 names mentioned in the journals. Rackham, Fitzgerald, Bakar, Mornock, and Rookwood. Rookwood Castle. That is where we began our search. Why does Ranrock care so much about these repositories? He cares about what they contain. For centuries, wizards have refused to share their magical knowledge with goblins. Your kind will not even let us carry wands. Thus, many goblins, myself included, have spent our lives mistrusting wizard kind. Ranrock was convinced that the repositories contained a magical power that wizards wanted to keep for themselves. He is determined to take it for goblin kind. But Here comes my friend Amit. Probably best to continue our conversation later. Am recuperat o piesă de... Greetings, Lord nu Gok. mai știu de It is an cineva honor, și i-am dat-o. Ca să-i o dea lui Ranrock ăla, dar se pare că nu prea a funcționat. What? Enough. Please do not tell me that was meant to be gobbledygook. Oh, fuck. Well, yes. Perhaps my pronunciation was a bit off. I imagine certain dialects differ. Pronunciation is not the issue. I barely recognize that as language. No, I trust you can read gobbledygook better than you can speak it? I can, Sir Lodgok. Just Lodgok. Thankfully, we only need someone who can decipher written plans, since I cannot join you in the mine. Opa, de ce? What written plans? And why can't you come with us? De ce nu poate să vină ăsta cu noi? We need some idea of what Ranrock knows or is plotting. I suspect a careless loyalist may have left plans behind. And I'm unable to join you because I cannot risk anyone reporting my presence to Ranrock. All you need to do is not be seen. Either by the eye above the enchanted door or a loitering loyalist. What else should we know about the enchanted door? The door will not open while the eye can see you. You and your friend must be invisible to it to gain access. From what I know of wizard magic,
That shouldn't be too difficult to achieve. I'll meet and I can do this. I will await your return. I shall see you soon. Asta e un pic... Așa. Hai să mergem aici. Pe la parte. Pam, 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 pam. A, uite niște ouțe de-astea. Să le luăm. A, uite. Bun, bun. Mamă, e plin de... The door is looking at us. Da, mă, stai că mi-am dat seama acum. Face numai că trebuie să facem aici greș. Fac zac. Mergem pe stealth. A, uite și acolo erau niște moonstone de ăla. Moonstonel. Gata, de. Poate că știa toate alea. So rarely prepare one for Toate reality. combinațiile. A real goblin mine. It's even grander than I had expected. I cannot believe I met a goblin. Let's just learn what we can and get out. Look at this lift. Așa. Impressive workmanship for so simple a device. Deci îmi trebuie... Impressive workmanship aside, it's the only way forward. Trebuie niște... These machines niște foculeanu. Incendio. Interesting. Da, vezi? Pornit asta aici. Paca. Luat ăsta. Ia. Folosim molerul ăsta. I still can't believe we're inside a real goblin mine. Accio. Trasa asta s-a acolo. Nu trebuie să trag. Că s-a dus. Așa, acum ce? Din ăștia? Cauți aceștia. Revelio. I've read about mines like this, but seeing one is something else altogether. Trag de ăsta. Trag de ăsta. Pe urmă mă duc, trag de ăsta. Keep your wits about you, Amit. I'll get you through this mine. That's your best. Hai să ne ferim. Ce? N-am și eu. Ia mă să... Create a storm around the drinker. Ia uite-mă. Am dat orice le fac. Opa! What's a human doing? La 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 la. Stai, bă, spuneam-ne că te-a luat... Te-a luat... I'll get us through here safely, Amit. You have Eu my nu mai word. pot să caut... Am 25 de poțiuni de viață, fii atent. Bun. Aici mă vede ochiul. Mecherie. Dacă trebuie să mă duc... Trebuie să mă duc un pic mai spate. Să nu mă vadă ochiuțul. Unde mă? Revelio. Nu Revelio, mă.
it sneaking about. You'll see. Yeah. A văzut, fii atent. Bun. Incendio. Cred că trebuie să fac ceva aici. Accio. Ia se duce. Gata, s-a dus lichidul pe partea asta la altă. Nu. După aici. Da. Așa. I feel like a character from one of the adventure books I read during the summer holidays. Let's take a look around, Amit. See if we can find any plans. A schematic? Let me know if you see any more plans or schematics. We can't return to Lodgok empty-headed. Empty-headed sau empty-handed? E diferență. Mai e pe aici. Revelio. Cred că dă cu Revelio. Dar unde sunt ăia, mă? Sunt sus? Acolo era un chest pe care nu... Oh, dar spar mare. Ia asta, cred că... Putem să mergem pe el. A, nu mă spar pe aici. Combina. Pe aici. La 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 la. Bidu bidu, where are you? A văzut ăla. Aia așa că ți-ar duce cine acolo. One less human to worry about. Rather why you coming back this way? Eu luau și toate astea. Hai că trece la piele. Incendio. Aoleu, ce-am luat-o ăla. I won't rest. Trei 6 de goblin. Uite, mai găsit un pergament de ăsta. The flourishes are extraordinary. There must be more notes around here. What could they be building? Revelio. Hai să luăm. Unde sunt? Că nu-i... Deci pe muzica, dar nu-i văd. Cilișa. Dar ce nu e pergamentul? M-au descoperit ea, dar nu înțeleg cum m-a descoperit. Incendio. Descendo. Mamă, i-a dat ceva cu Descendo. Hai să-ți dau eu acum. Ce-s level 21? Opa! S-a făcut. Incendio. I-am prins pe unde? Hai că i-am prins pe unde. Hai, am dat fraier. Opa! Iar a ratat. Cred că l-a luat pe ăla care trebuie. Aia e. Mamă, ce a ratat și ăsta. Am dat pe ăla care nu trebuia. Mi-a dat ăla. Zici că e sniper aici. Da, aici, fraiere. Opa, opa. Au. Tot că l-a greșit, mă, da. Nu știu, ăla.
Așa, stai așa. Să mă mai găsesc eu. Fix s-am dat. Bă, dar nu reușești, mă, să-i faci jos pe așa la face. Nu s-a dus. 21. Gata, hai că i-am bătut pe toți. I-am bătut pe toți. Trebuie să mai dau un rebeliu pe aici. Boiler, am dat drumul la boiler. Aici. E... Trebuie să o dă-te-mă la parte. Să bagă la față. Bănuți, niște poțiuni. Te pui mă jos. Uite, ai văzut cum să popuiau alea? Wingardium Leviosa. Ai Wingardium Popunosa. Am dus aici la chestul ăsta. Am identified nu știu ce. Hai că am luat-o și pe asta. Mergem așa, tip-til, tip-til. Mamă, ce este asta? N-am putut să iau. Weekend Potion. Mai avem. Suntem full. Suntem full pe viață. Așa. Bun. Am dat drumul și la asta. Și pe unde ne va trebui să mergem? Pe acolo, dar... Another schematic. Revelio. How are they going to build? This mine is too small for whatever it is. I will get to the bottom of what they've been building down here. Ia, să vedem noi. Revelio. Nu. Am dat de pulsuri. Deci nu e pe aici. Deși pare pe aici, nu e pe aici. Cum s-a dus acolo? Curată n-aia. Eu sunt cum bubuie. Hai să ne uităm mai de sus să vedem, poate ceva. În partea asta... uite pe aici. Ce simplu era. Am de la mișcările astea. Ia-le de pe jos. Polyjuice. Devil's snare. Nasty stuff if we're not careful. Not an entanglement we need right now. Ditani. Ce mai e pe aici? Rebellion. O dau un rebeliu. Uite niște... astea. Hai că s-au dușit. Ia să-l dau mai puțin. O prinde, mă. Un stone. Încă ne băgă pe aici, pe desubt în astea. Iată că iarăși ne poate poște aici. Ia să vedem noi ce poțiuni să dăm noi. Maximum potion. Asta. Sugem pe toată. Am dat cel mai prost incendiu care l-am zis. Accio. Glaciers. Ia să-i rezolvăm noi pe cea mai repede. Mamă! Ce-am luat-o pe aia, ai văzut? Opa! Protego!
Revelio. Așa, așa. L-am făcut la bucăți. Bă, sunt curios cum e de la final, adică... Chiar sunt curios ce... Cu cine te bați, care combinația pe aici? Dă tocată și mi se pare că parcă sunt la început, sunt la cele. Mai e unul aici. Frățioară, dă-te jos. Hai că am mai luat o viață. Bun. Protego. Mi-ai dat o masă, uite, m-am dat acțiul ăsta. Nu zice cu ce vreți. Uite-mă pe ăsta. Hai că le-am dat. Ce tare chestia aia când te tragi pe spate așa. That should be the last of them, I'll meet. Ai ceva pe aici? De luat, de completat, de... Mă la frigul. Cred că trebuie să dau foc la un cazan pe aici, nu? Este să mă duc și pe aici pe sus. Da? Nu-mi dau seama. Revelio. Accio. Da. Trebuie dat drumul la un cazan. Trebuie dat foc la un cazan, pardon. La care cazan o fi? Incendio. Revelio. Mai așa, că nu-mi dau seama ce e. Fii atent. Fii atent. Ne ascundem de ăla. Care-i, mă? Clever. Ea ne vede ochiul. Ne simte, dar nu ne vede. Bun. O secundă aici, așa. Incendio. This is not good. They're building enormous drills, bigger than this mine could contain. Și vor să vor să sape în stâncă, mă. Vor să sape în stâncă, ce dracu ar căuta? Caută pe maică sa. Ia, hai să vedem. Unde în mină. Da, e un chest aici. Vezi panache chestul. Aici ies? Să trag de chestia asta. Achio. Mă, vine liftul? Gata, hai că a venit. A venit liftul boșilor. Hai să dăm la manivel aici. I need a moment to catch my breath. This was more than I bargained for. Pișat tot pe el. I'm glad you came with me, Amit. Hai să dăm un rebeliu aici. Să vedem ce... Hai că mai luăm și niște resurse de astea pe drum. Că la final poate ne bătem și cu vreun ogru sau cum naiba aici la ăla. Ogre. We're almost out of here, Amit. Look, the lift. Așa. Welcome sight indeed. Deci trebuie pe aici să, nu?
Ia o mâncăm așa, nasul. O mâncă pe afară, deci nu ia bătaie. Încă. Opa. Ăsta e mid. Can we please... That wasn't so bad, was it? It was. It really was. I'm afraid I've had enough adventure for one day. Gata, asta i s-a terminat cu aventura. Thank you, Amit. I couldn't have done it without you. Now, if you don't mind, I'd like to have a word with Lodgok. Understood? I'll leave you to it. Your goblin secrets are safe with me, but I get to write the book about this escapade someday. Without further ado, adieu. Adieu. Mamă, ce bine că am avut waypoint-ul ăsta aici. Planul. Ia să vedem ce ăsta. They're building enormous drills. We found their plans. Ranrock must be searching for the repositories. I fear you are correct. Other than Rookwood Castle, however, I do not know where else he plans to search. I've been wondering about something else you said before we entered the mine. Yes? If you share Ranrock's views, then why are you helping me? I expected Rookwood Castle to be deserted when I arrived to begin my search. Yeah. So was surprised to find a witch there who had set up a sort of improvised research site. She was studying something so intently that she almost didn't notice me. When she looked up, I thought she would react with fear or disdain. But instead she did something that I will never forget. Without a moment's hesitation, she smiled and asked me to sit with her. Awkward. She told me that she was a researcher and showed me a small, oddly shaped container with a strange symbol on it. She was certain it was made of goblin metal but was unable to open it. She wanted to work together. Miriam. Nu cumva o fi? Tipa aia? Tipa aia. Professor Fig's wife. He told me of her research, and I know of the container. Nevasta lui profu. Yeah. The reverence with which she talked of goblins and their intelligence and skill caught me entirely off guard. I'd never been treated with such respect by a witch or wizard. So, to my surprise, I let her study the container if she would allow me to search the castle on my own. We parted ways, with her promising to share what she'd learned. More of Ranrock's recruits arrived, and we began to dig, eventually locating the first repository. Ranrock was thrilled with our discovery, but furious when I told him about Miriam. Berated me for trusting a witch, and I heard she had been killed. Da, mă, ce bulangiu ăla a omorât-o. Oh, 7 like-uri, mulțumesc băieți. I don't want to believe it. 7 like-uri periculoase. I don't know. Ăla a omorât-o, ce să mai... After that, something shifted in me. I had seen how the power from the repositories was transforming Ranrock, transforming all of them. I could no longer remain a part of it. Thank you, Lodgok, for telling me this. Lodgok. I tell you all of this so that you understand what is at stake. Da, mă, deci ăsta a omorât-o pe nevasta lui... Ranrock never found all of Bragbaugh's gems, profu. but the ones he did find suggest that Bragbaugh at some point built a repository far greater in size than the one beneath Rookwood Castle. What you've discovered here today worries me deeply. If Ranrock learns of the location of that repository, I fear we shall be destined for a great war. I will find out what Ranrock knows. Watch for my owl. Mamă, nu găsesc și eu alți ochelari să-i înlocuiesc pe ăștia. Nu-mi plac deloc. Deloc nu-mi plac. Bun, uite, 6 din 14 la quest-uri. Ia să vedem noi pe quest-uri aici ce...
Asta e blocată, level 22. Hai să vedem In the Shadow of the Bloodline ăsta. Trebuie să vorbesc cu Sebastian. Ăsta era cu torsa aia care era blestemată, dar stai să văd unde naiba. Am băut-o de asta, poțiune. Nu trebuia să o beau, dar în fine. M-a apăsat aiurea pe Hogwarts Map. Ia să vedem unde e. Nu, pe World Map e. Unde e bossule? Logot ăsta? Da, mă, că nu-mi dau seama unde e. Eu sunt aici, da? Trebuie să mă... Aici, a? Hogwarts Map. South Wing, ia să vedem. Mă duc aici. Mai e, mă, mai e, cum să, mai e o grămadă, nu vezi? Ca să dăm 14. Liquid Sebastian. Și unde pana cu... Aici o fi? Hai, dă-te jos. Dă-te jos după măturică, boss. Uite-l aici pe Sebastian. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Anything to do with... Ia să vedem dacă avem noi ceva de talente pe noi. Uite că avem talente. Talente de talente avem. Că nu pot să fac nimic aici, spells. Se întâmplă purchase bla bla bla. Core stealth. Room of requirement, e asta ce. Endurance potion makes you invulnerable and bla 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 bla. Yeah, defense against dark art. Ah, astea nu le-am învățat. Arresto momentum, has the effect bla bla. Yeah, core strengths, astea sunt. Ah, blocking. Ah, asta e bună. Dacă am făcut pe asta. Hai să vedem pe ăsta, pe zi. Pe țipă tale. Unde era, mă, chestia aia? Eu uite-l pe ăsta cum arată. Așa. Nu, all post. Challenges. Vedem dacă e nimica la challenges. Nimica. Slytherin is worth the risk. Hai, mă, Sebastian. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. Sebi. Hai, vorbim și noi. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Scriptorium? Ce was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Dark art. Ominous is dangerous. Right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. Așa, you can tell me. I'd like to know more about it if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus curse? Yous. No, I am not. What does the Cruciatus curse do? It's known as the torture curse, Crucio. It inflicts intense, excruciating pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself.
He had no choice. He should have known better. That's awful. But no matter the circumstance, he should never have cast it. He should have known better. Trust me, it's not as easy as you might assume, thinking straight when you've been hit with Crucio. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he is at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. Am să vedem. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Bun. Altceva, ce mai putem face pe aici? Alte questuri. The Lost Child. Hai să mergem pe... Adică să poți să ai, să fie mai rapid, adică uite acum stau, schimb hărți, alte hărți, alte de-astea, du-te dincolo, fă nu știu ce, pui mei, știi ce zic? Nu prea lung, mai rapid, mă refer, uite acum de exemplu trebuie să alerg de aici acolo, să mă duc nu știu unde, să fac nu știu ce. Stau aici. Adică nu sunt toate în același loc. Pierzi mult. Pierzi mult la Mr. Bickle's home? alergătura dintre questuri. Supposedly has evidence against Harlow. We need to speak with him. Sunt răsfirate peste tot, bine, da. E open world, să zic, jocul. Revelio. Ia, pot să sparg și eu lacătul ăsta? Da, hai că pot să sparg lacătul ăsta. Ăsta parcă e mai verzui. Unde naiba e? Aici? Ha? Haide mă, rotește-te și tu. Gata, a desfăcut. E desfăcute. Bănuții. Your gear slots are... Bă... Cred că nu mai pot să iau... Ia mă, ce zice doamna? Are you all right? Nu mai pot să iau, nu mai pot să car chestii. We're looking for Mr. Bickle. My husband is dead. He killed him. Cine l-a omorât? I'm terribly sorry, Mrs. Bickle. Who killed your husband? Theophilus Harlow. I'm sure of it. He's been threatening my husband for weeks and... Oh, where is my son? Where is Archie? Bă, l-a omorât pe bărbat sau pe... I don't mean to be grim, but could Harlow have taken him? Archie's satchel is missing, so he may have left on his own. Hopefully he's just gone wandering, as he's prone to do. I hope he wasn't here when Harlow... When my husband... Do you know which way Archie might have gone? He has a little hideout in the forest south of here. He never wanders far. But if he witnessed Harlow doing something to his father, I'm afraid to leave, in case he comes back home. Oh. Is there anything more you can tell me about Harlow? He's Victor Rookwood's second in command. Ia-uzi, mă. A miserable, awful creature, vicious and murderous. What reason would Harlow have to kill your husband? My husband had been looking into Harlow's dealings and discovered some of what he's been up to. I begged him to leave it alone, but he... yeah. We'll find your son, Mrs. Bickle. Thank you. What am I going to... Hai să mergem să-l bulim pe ăsta. Please do not worry, Mrs. Bickle. Îl găsim pe Archie ăsta. Nu merge cu mătura.
Ah, fii atent, ce bine. Că suntem aici. Că putem să-i vindem lui ăsta. Hai, tu vorbești acolo că eu vând lui ăsta șmecherie aici. Sell item. Da, uite, e mai bună ca a mea. Sell item, ăla trebuie investigat. Bă, dar toate sunt mai bune? Ia uite, 48. Asta este o vând și pe asta. 34. Dacă deja facem bani. Mă, nu și-am găsit 34. Aia 46. O dăm pe asta, o vin. La 48. Mamă, uite, aia extraordinary. Asta trebuie identificată. Asta e o prostie. 48. Asta cine? A, trebuie identificată. Trebuie să mă duc în camera. Bă, da, o pereche de ochelari de asta nu șmecher, nu găsesc. Dacă viețile avem. Hai să mergem pe sus pe aici. Tot nu mergem, mă. Mama lor. Oh, dar uite ce mișto să vede zăpada. Vede super tare. What did Officer Singer say about the letter you brought her? She thanked me, but she clearly felt that it was not enough. Mamă, și uite cum e zăpada pe copaci. Chiar ești în pădure. Your friend Highwing could provide all the evidence against Ia să dăm aici un Revelio. We will need something more. Ok. Să vedem ce găsim pe aici. That Mrs. Bickle mentioned. Archie? Mamă, ce naiba ăsta mâncați-și? Dragon? He would not have done this to his own hideout. Someone came here looking for him. E un schelet de dragon ăsta, our only hope of finding out which way he went. Ce apare? Asta e în Revelio. Păi, dau. Archie's footprints. Da, mă, uite pe aici. Și-a scăpat o de-asta. I thought we would have found Archie by now. Să vedem. I suspect he'll keep running if he's being followed. If it is Harlow that's pursuing him, I only hope you're right. Uite, mă, ce se bagă. Harlow would not think twice about killing a child. We must find Archie quickly. Archie, Barci. Revelio. Da, tot pe aici e. Uite, mă, ce e asta? Vacă, bou, bizon. Opa. Lupi, bă! Să dau cu... Opa! Să dau cu pietra în cap. Ia! Ia uite, frate, cât sunt. Ești nebun? Ia! L-am transformat în butoi. Ia du-te sunt papucii mei. Ia uite pe ăsta, l-a făcut oaie. Bombarda, bitch. Levioso. Gata, mă, i-a rezolvat. Iată cum s-a revenit Blana. Da, hai să mergem să ne uităm pe aici. Deci e ceva. Hai, vamos. Ăsta și-a lăsat... Why would he leave it behind? Și-a lăsat, cum ne zice, sacoșa. This may be a good time for Revelio again. Archie went this way. Unde? Ah, pe aici. Hai să mergem pe aici. E că prioara. Ia, poți să-i dau. Nu poți să dai, mă. Aaaa, n-am reușit. Am vrut să dau stun la căprioară. Ca să... vedem dacă putem să o omorâm. Revelio. Pe aici în continuare. Cred că e în peșteră ăsta, fii atent. Da? Ce e aici? Ce e aici, da? Le luăm. M-am luat pe toate? Leech juice. Deci facem și resurse pe aici, sunt ciupercuțe, toate nebunile. Mamă, e plin câmpul. Am le luat? Revelio. Ești câte nebunile. Ceata, ți-a morțit? Mai ziceți și voi ceva. A fork in the road. We will need Revelio again.
Multiple sets It's a of fuck in the footprints. road. Oh, Harlow caught up to him here. This is not good. They went this way. Ia. Ce... Asta e de la care se făcea invizibil, fie atent. Uite-l. Thestrals. They are beautiful, are they not? Da. You can see Thestrals too. I Da, mă, witnessed erau death when I was invizibili. 9. Saw my first Thestral shortly thereafter. Trăgeau căruțele alea. I still do. I think those of us who have witnessed death deserve some comfort. Thestral. I'm sorry you experienced something like that at so young an age. I was with my father Oh, when no. he died. Am My depășit... mother was away, and I felt quite helpless. It was a long time ago in some ways, but in other ways, it seems like it was only yesterday. Hai mă, vorbește mai repede. I still see him so clearly. Zine ceva. You must miss him. My father was a wonderful man. Let us keep moving. We must find Archie. Ai mort? Nu. Vrea totuși să capturez unde ăsta. E invizibil. Invizibil. Opa! Ia uite mă, au venit ăștia. Ia și dacă îi dau de pământ. Nu, n-am mers. Incendio! Aoleu! Aoleu! Revelio! Incendio! De ce arată Revelio, nu știu. Rookwoods don't go down easy! Accio! Cabalso! Mă, ce-l m-am cap ăla. Pay for your deed! Glacius! Expulso! Expulzează-l pe ăsta. Stupefy! Aha! La și cărți, avem. Defeat Dark Wizards, 40 Dark Wizards. Bă, mă lași? Bă, mă lași? Ia stai să facem aici o șmecherie de aia. They have Archie. Be on Opa! guard. There can be no mistakes. Ia. Mergem așa, stealth. Stealth, motherfucker. Trepitus totalus. Uite, l-a căzut ca lemnul. Ai vreun pe aici? Nu pare să mai fie. Ia. Ceva. Revelio. Avem un Revelio aici. A, și aici sunt cu pietrele alea. Da. Ia să intrăm în cort aici. Mamă, fii atent că poate să fie edita mai... Eram soto eram pe atât de mare cortul ăsta. Yeah. Da. Cam complică. Hai să trecem aici pe treci mai mechere. A, nu, de fapt este că bag pe stealth. Dăm cu petrificus totalus. Ia, cât sunt? He's just a child. We should release him. We'll decide what to do with him once he gets back. Ah, nu mai pot să... Nu mai pot să car alea. Dau și-l doamna. Ce îmi place. Aici? E ceva de luat? A, da, uite, în stacul ăla. Banii mă interesează. Nu altceva, că să mai cumpăr semințe de alea ca să fac mai multe poțiuni și mai e de făcut pe aici. Bă, dar acum... Ia să dă. Doar ăștia sunt? A, eu ăsta era lângă mine aici. Posedați? Da, trebuie să-l iau pe ăla. Care geme aici ca un handicapat. Aia și... Petrificul. Hai. Ia uite mă, m-am blocat în asta. Așa, și să o luăm și pe doamna. Doamna magiciancă.
Oh, Catarina. Perhaps it's dinner I'm hearing. Da, mă. Stai așa că îi dau ăsta petrificarea totală acum. Ce iurea să nu rămână petrificare totală. Hai mă, Bruno. Hai că să salvăm pe ăla micu. Unde ești, mă? De desubt e. Archie Bickle. How do you know who I am? Your mother sent us to find you. Ia stai așa. Mai las 16 bănuți. Sorry. Dă-te mă la o parte. Hai că-l deschidem acum. Alo, Hamora. Hai, dă-vă. Stai așa să potrivesc aici rotițiile. Haide, mă. Stai așa. Deci, una aici, una aici. Rotinda asta nu e potrivit. A? Uite așa. Haide, papuci mei. Gata, hai că am reușit. L-am eliberat pe ăsta micu. Hai, Archie, zi-ne ceva, unde-i tac? Man called Harlow. He killed my father. We're so sorry, Archie. We won't let him get away with it. But first we need to get you home to your mother. Hai să ducem pe micuțul Archie la maică sa. We wouldn't have it any other way, Archie. Archie Barchie. Let's get you home. We know a safe way back. Opa, ce safe-ul ăsta? A ieșit așa direct? Din ăsta? Hai să vorbim cu Mike. Oh, Archie! You're here! Archie! Oh, you're safe. Mother? Oh, Mother. Hai, mă, Father's friends are in danger. I heard the people who took me talking about them. Ok, lucrează și cu taică-sul. Mr. and Mrs. Rabe, Mr. Filbert, and I think they also said Otto's name. Yoshi. I shall speak with them. You run inside. Yes, Mother. Ia să vedem, vorbim cu Mike. Your husband's friends may be in danger. Just as he was. How can we help? Uitați să dați și voi acolo un like, că mă ajută mult. My husband was a powerful wizard and couldn't defeat Harlow. The last thing we need is that monster coming after you. Aha, he's already after us. It may be too late for that. I'm afraid Harlow's already after us. Then you needn't anger him further. I assure you, the threat could be a lot worse. Please, please keep your distance. I'm sorry again about your husband, Mrs. Bickle. Thank you. Pickle. Thank you for bringing Archie home. I can never repay the two of you for your kindness. Mă scuzați. Not to worry, Mrs. Bickle. My father used to say that rain does not fall on one roof alone. Asta e din Uganda. E, cum o cheamă? I must learn more about Mr. Bickle's friends and why Harlow is after them. Din Uganda. You'll be hearing from me as soon as I know something. Wakanda forever. Așa. Hai să mai băgăm niște quest-uri de-astea pe pâine. Ena, s-a de Dragon Brief. Ia, hai să îl facem și pe ăsta și pe mergem și facem... dar nu, stai, hai să mergem în camera necesității și să unde este? Aici. Și în Secret Rooms, Room of Requirement, luăm și poțiunile și facem și identificări. Ia uite. La Mandracheu. Dă-te mă la parte. Așa. Aici ce mai e? Asta. Bun, hai să identificăm alea. Vedem ce le-a identificat pe toate. Eu uite, frate, cum să face aici, ești nebun la cap. Să ne uităm să vedem mănușile care ce 48, fii atent, 50 mănuși.
50, bă, băiatule. Și ce-mi dă astea? O treță plight. Nu, hai să le punem pe astea. Urmă le upgradăm acolo la... Oh, legendar. Așa. Ia. Pălăria asta, o punem pe asta. Așa, ce mai avem pe aici? Pac 48, 59, fii atent. 59 mana potion. Ia, ce ne-a mai dat? 58, dar n-avem level. De cârnați. Aici? Nu. 45. Așa. Bun. Ia, pe wand-uri am mai găsit ceva interesant. Ia, ăsta? Wand de vrăjitor. Ia, hai să o punem. Nu, parcă tot asta îmi place ce mai mult. Așa. Haideți să haidem. Aici. Bun. Top's cave shouldn't be terribly far from here. Deke has marked the area on your map. Așa. Hai să-i facem un trait la asta. Increase damage with incendio. Cică. Goblin resistance. Ia să-i fac eu un goblin resistance la asta. I pressed ominous regarding Salazar Slytherin's scriptorium. My efforts were in vain. Meet me outside the Slytherin common room. We need to talk. Ce ăla? Ia goblin resistance 2. Posibil. Missing ingredients. Thicker wolf feather. Increase damage with Petrificus totalus. Ancient magic. Increase damage from... Ia mă Stai puțin. Deci asta are deja. Și acum pot să o upgradez. View upgrade. N-am ingrediente. Hai că pe asta pot să o upgradez. Cart. La asta pot să-i fac ceva? Ia, view upgrade. Missing ingredients. Am ingrediente. Asta are ceva pe ea. Carfurile astea, asta. Ia, view upgrade. Hai că pot să o fac pe asta upgrade. Măcar atâta. Și la ochelarii ăștia pot să le fac ceva? Hai că pot să le fac și la ăștia. Bun. Așa. Hai să mă duc să vând ce spana cam pe mine. Da, și apoi să mergem să... Hai, mergem la asta. Să vând ce am pe mine. Și pe urmă mai facem, mergem la Sebastian acolo. Haide, bă. Băi, bișchite, bă. Uite, mă, și suntem și aproape, fii atent. Am nimerit tot din prima. Unde n-ai ăla? Unde-i vendorul? Aici. Uite-mă la o parte. Bă, ăsta a rămas blocat, frate, cu ce palanc vorbește acolo. A făcut quest-ul ăla, dar cu... Bă, pe asta de ce mă păs? De ce îmi bagă itemele care sunt pe mine aici și n-ar trebui să mă lase să le vând? Uite, de exemplu ăsta și că mă lasă să-l vând. Ăsta e bug. Cum să mă lase să-l vând? Ăla-mi pe mine. Ia să văd. Ia zi... Ce căcă? 3800. Bă, m-aș duce să... Uite-l pe ăsta. Open. Hai să vorbim cu Poppy. Let's go talk to Poppy, my dear. Poppy mi se pare că e tipa aia care... Ia... Uite că l-am genit pe fraier. Poppy mi se pare că e tipa aia care... E la bar aici, dar are voce de... Dă-te mă la o parte. Over here. Nu. Ia uite, și neaca This is a change of pace from our last outing. Don't remind me. The thought of that tent still makes my blood boil.
I've been thinking about those poor dragons in the fighting ring. The collars they were wearing, they appear to be dragonul, că am eliberat dragonul. I think a collar is precisely what we found at that poacher camp. I've never known poachers to use anything like that before. The dragon that attacked my carriage was wearing a collar. Professor Fig was genuinely baffled by its behavior. That attack always did strike me as a little strange, seemingly coming out of nowhere. Surely you aren't suggesting that the collars somehow control the poor creatures. Exactly. I don't think the dragon we set free was wearing a collar, but we should check. And if we can find her, we can return her egg. Dragon de ăsta, să-l facem mount, știi? Să ne suim pe el, țaca-paca. Must we? It seems a lot of trouble to go to for a creature we've already rescued. We should see this through. Let me find out where she is. There was something else that I wanted to discuss with you. Mâine s-ar putea să strângă băieții la CS și o să băgăm un CS, cred. Nu știu, vedem. Mi-ar mai trebui și mie o zi să mai editez. Să mai pun ceva pe... If it's all right with you, I'd rather not say. At least not at the moment. Understood. Și cu We FNAF, all da. have our secrets. Cu FNAF ai. I shan't press for more details. In fact, I should probably be going. I'd like to track that dragon down as soon as I can. I'll let you know when I have news of her location. Bun, deci am vorbit cu asta. Hai, bă, mișcă-te odată, bă. M-aș duce să văd la semințe, dacă au ăștia semințe pe aici. Adică la doamna asta de aici. Hai să vedem cu semințele. Bagă semințele, boss. Eu te mă, să mă dea cu verzele în cap. Hai, boss. Ia-o-te, mă, nu poate să sară un gard, mă. Deci nu poate să sară un gard. Ce vorbești, mă? Cum le voiam, mă, pe aici? Deși măturica n-ai voie în oraș. Eram și tot, mă deplasam cu mătura, stau să pierd. Dar uite, da, asta ziceam că mi se pare cam încet jocul. Trebuia să mă lase să folosesc mătura în oraș. Ce naiba s-a întâmplat aici? Nu m-am dus unde trebuie? What the fuck happened here? Bă! A dispărut asta de aici. Sau nu era aici? Dracu scrie pe steluța asta. The all full abandoned building. Ah, nu, în partea asta e, mă. Scuzați-mă pe mine. Uite, și mai e un quest acolo. Faci nu știu ce. Asta ce spanac vrea aici? Hello, is there something I can help you with? How do you do? I'm Zachary Hogwarts, and I have an exciting business proposition for you. Now, it may surprise you to learn that someone of my obvious esteemed lineage would be in business. But I only want to help the less fortunate. How genuinely kind of you. That's incredibly nice of you. Oh, there's more. You see, I've been experimenting with a new beauty cream. A cream that will rid our glorious school of the hideous, greasy pustules plaguing our poor pubescent classmates. Acum am bani, am 3600, I've run out of the key ingredient, Booba-Tuber pus. Booba-Tubers do grow in the Forbidden Forest, however. If only I could pay someone to collect a few for me. Nu, dar zici că stă așa ca înțepata. What precisely are Booba-Tubers? Disgusting things, really, covered in protrusions. One needs to squeeze them to collect the pus. How on earth did you discover that Booba-Tuber pus clears one's skin? One cannot rely on spells for all appearance enhancements. The errant cast, for example, could relocate one's eyebrows entirely, rather than merely thinning them. My darling is now perpetually surprised-looking neighbor discovered that on her own. I am convinced that beauty potions are the future. I'm forever looking for ways to make this world a more beautiful place. I suspected that if pure Booba-Tuber pus could cause boils, an altered form would likely reverse such abominations. And I was correct. Analytics, blah blah blah, viewer activity.
Mi zice că e excelent stream. Dacă era să-i dau chiar în stream, să termina brusc. Da. Dai că să dau înapoi pe analiză. Da? Deci la asta trebuie să-i căutăm ceva. I can try and find some for you if I have the time. Marvelous. I'd go myself, but I don't want to. I only need a few booba-tubers, but they grow wild, so you'll have to look around. Our spotty classmates are counting on you, so you mustn't tarry. Ia să vedem. Well, what? Into the Forbidden Forest for booba-tubers. I hope it's worth the risk. Ia mă să... Deci am o de-aia. Am un quest la care zice să folosesc toate 3 rahaturile. Nu? Acquire all 3 combat plants and use them simultaneously. Ia, să o fac pe asta. Și care, ce mai îmi trebuie? Chomping cabbage de la, nu? Hey, your mother would like to suck my... I'm hoping she may be easier on me if you are there. Oh, I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll go far. Mi-am cumpărat niște astea. Venomous tantantula. Oh, I'm always thrilled when a young one makes a wise purchase. I can tell you'll am go cumpărat. Revelio. Good for you. Get all those foul goblins hiding. L-am deschis. Să nu spui că am de-alea la mine. Ia, îi dau. Saccharissa, what did you ask? Gather booba-tubers from the forbidden... Da, buba-ruba. N-avem buburuze, da. N-avem buburuze. Bun. Hai să mai mă duc și la asta cu plante de aici. Pe urmă mă duc unde trebuie să mă duc. Mamă, uite ce bine se vede zăpada. Pe grafică l-au nimerit, mă, pe joc. A vine omul aici. Uite, l-am prins din zbor. Mamă, ce m-am dus. Dar n-am la fall damage. E ciudat jocul ăsta. N-are fall damage. Acquire all 3 combat plants and use them simultaneously. Ia să vedem noi ce semințe are. Please, take your time looking about. Hai că mai vindem aici o eșarfă de asta, mai luăm 90 de pesos de ăștia, ce naiba sunt ei. Ia, ce are ăsta? Ingrediente. Living leaves, bla bla bla, living fruit. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Așa. No one can say I don't keep a stacked shelf. Bun. Deci avem chomping, avem tot ce ne trebuie să găsim niște enemies. Combat plants, use them. Hai să mergem un pic mai sus, da? Hai să găsim niște inamici. Parcă erau unii pe aici. Niște lupulei. Lupulei. Fac. Am luat, nu știu ce astea, dar le-am luat. Așa, ia uite niște ouțe. Frumos aici, ouțe de-astea. Ia boșilor. Așa, una. Gata. Ia uite-i. Ia uite-i. N-au înțeles, n-au înțeles nimica. Mergem la prof, am făcut quest-ul. Bun. Așa, unde-i proful? Hai să vedem unde-i profa. Aici bănuiesc că e. Da. Library Alex. Annex, pardon. Hai să mergem aici că avem waypoint-ul. Ținem pe waypoint frumos. Ce-mi prea mă ăsta? Ia, cineva aplaudă aici.
La profa. Unde-i profa? De unde-i profa? Ce mă, nu e aici? Ce? De al quest. A, de mi-a dat cu Nati aia. Nati Bati. De ce nu e, mă, quest-ul ăsta selectat? Vreau să-mi arate flipendo ăsta. Îl în papuci. Deci să deselectase, mă, la fast travel să deselectase ăla. Ce părere? Bune. Vezi și maică mea la mine ieri mi-a adus și clementine. Mai devreme de Moș Nicolae. I finished the activities you assigned me, Professor Garlic. Poftă bună. Wonderful. I hope you gained a great uite, frate, asta appreciation are for the zici că are flora 18 in our ani. lives. Cum poate să fie asta profesoară? I am forever enraptured by it. Just yesterday, I spent hours pruning my self-fertilizing shrubs and flutterby bushes. Well, if there's one now. Hai, arată flipendo ăla. Arăta-mi flipendo. You will want to focus with this spell. Nothing as mortifying as knocking back a colleague when all you wanted to do was move a few pots. Perfect. Wonderfully done. If you'd like to practice. Ia să vedem care e flipendo. Unde e flipendo ăsta? Ăsta e? Ah, flipendo. Să vedem flipendo. Eu uite-mă ce l-a întors invers. Gata. Challenge complete. Ce mai vrea să-mi zică? Professor, I was wondering where you're from. What's your background? Poison How nice of you to ask. Da, seamănă un Well, let's see. pic. I Poison grew Ivy up in London, right on the Thames. când era mică. I expected a farm. Forgive me. I was sure you must have been raised in the countryside. I used to dream of just that. But it wasn't until I came to Hogwarts that I felt truly at home. I suppose that makes sense. Well, we each bloom and we each grow and thrive according to our own plan. Când începe vacanța? I was terrible. You see, I spent a good deal of time I'm sorry the other students weren't more friendly. Oh, but I've given you the wrong impression. On the in fact, a 7th year took... Was it Serona Ryan? It was indeed. How on earth did you know that? Dacă dăm aici cu skip. Darling Mrs. Sprottle, I dare say you'll find that the friends you make here... Now, I'd best get to my recent delivery from the magic... Lovely to see you. Este fușinul level 22. Doamne ăștia. Oh, it's you! Just the person I need. E, papucii mei. Ăștia au la quest-uri aici de nebunești. Așa. Fii atent. Go to the Forbidden Forest. Hai să mergem la Sebastian. Mergem la Sebi, boss. Toate stai, că trebuia să dau pe hartă. Să văd aici. Am urmat pe la mama lui Palestina. Băgat. Sebastian, băiat bun. I have some promising news about the location of our Hebridean dragon friend and where to return her. Mamă, ce-am crezut că mă bat aici, fii atent. Hai să mergem aici la doamna să vedem dacă putem să... Da, n-aveți și să vindem. Asta e ce? Mongol for purchase. Bench of the Dead. Thank you for passing through. Thank you for passing through. Hai să sărim aici. Opa! Uite-l, bă. Am luat racheta asta. Până aici. Gata. Hai. I thought my owl might pique your interest. Peaky. I came as soon as I could. I finally realized what it was that struck me about that triptych. This is the view painted on the canvas that was left on it.
That's incredible. You know this area well. And while I was waiting for you, I scouted around and discovered an abandoned mine nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. Do you think there's a connection to the triptych? I've no idea. Triptych. But perhaps they're searching it, the way they did Rookwood Castle and Isidora's Manor. How do we want to handle this? We need to see what they're doing. I say we take them head on. Let's bury some enemies. Very well. And I still have that rune symbol we found on the triptych. If there is a connection, I suspect we'll see that symbol again. After you. Haide, bossule. Să rupem căpățâna în ei. Mai întâi luăm asta. Ia stai așa să-mi fac aici niște skill-uri blanao. Așa. Deci. Unde e ăsta? Confringo beach. Așa, cu... Stai. Asta e pe așa, la. Bun, hai da. Let's go. Ce chestie, nu te lasă să... Hai că... There they are up ahead. I'll let you lead. No one enters this mine. Let's see what it throws. Mamă. Am intrat în ei, boșilor. Am intrat în ei. Mi s-a scurcit. Nu mai sta la biscuit. Ia de aici. Aha, fraiere. Ce-ai făcut, nebunule? Ce-ai făcut, mă? Opa, 24 la viață. Dar că și eu vreau confringo. Pentru că nu poți. Sunt trei șmecher. Te-ai dus, brăbior. Hai, altul. Alții. Vreau să vină alții. Unde sunt ăștia? Mai jos. Hai, să mergem în continuare. Nu merge. Nu merge să... We make a good team. We do at that. Am crezut că merge să bag motorica. We could fight our way through or be discreet. You know which one I'd choose? Perhaps we can find an alternate route up ahead. Sneaking around has its appeal. Why is a crap you? N-am o. Ce-ați făcut, băieți? La depărtare. Ce ai făcut? Nu, băiatule, mă. Deci eu mi-am pus... E prea departe. Nu vedem, mă. La rupă genunchi. Bă, păi Sebastian, ce facem, mă? Da, revedere. Mamă, vreau să învăț aia. Opa. Ia fi atent, mă, aici. Este. You're making this too easy. Da, revedere. Fun is a relative term. Că ce stai aici? And that was relatively fun. Mamă, nu mai pot să iau weekend potion-uri de-astea. De-aia rupă genunchi. Îi dai? Chiar ce... Nici nu știu cât a luat ăsta pe Metacritic. Cât are jocul. For better or for worse. Să vină la mine ăsta. Da, trebuia să-l țin mai mult.
Dacă și eu știu configul ăsta. Leviosa! Hai că a picat de mine. A picat de mine ca de zeamă. It was closed after accidents were reported. Tan. Hai să luăm vrăbiuțile astea, sau ele. De percuție auzi vrăbiuțe și la mine. Crezi că mă duc pe jos. I don't see any goblins in these webs. Goblini. Disgusting for even a spider to prey on. Oh, da. You don't believe you can defeat me, do you? Mamă, ce abdalul ăla, bă, băiatule. I will make you. Te-ai transformat? Mamă, două configuri deodată. Stai așa, stai așa. Cum fac așa? No. Am dăm și mie. Șacalaca! How many Ranrock loyalists are in here? Too many. They definitely think there's something here they want. Ia să vedem ce e pe aici. E un chest. Dar de ce nu pot să intru? Hai că pot acum. Haide, bă, mișcă! Sunt bolonei ăștia. Bolonei. That ledge is awfully high. Any ideas? Da, bosulică, fie atent. Dau cu achiul. O duc până aici și a. Uite, mă. O pun cum vrei tu. Picioare. It's no wonder spiders give people goosebumps. Could be hairy legs, or the solar eyes, or the venomous fangs, or any number of endearing qualities, really. Mergem pe aici. Smash it. Should have thought to conjure stairs. Da. Acolo pe aici. Ia să vedem cum facem noi. Da, fii atent. M-am prins. Unde este? Revelio. Nu Revelio, mă. Este Reparo. Mecherie. Revelio. Trebuie să dăm un Revelio pe... Aha, uite chestul. Chestul, nu. Aoleu, bă, dar niciodată nu. Incendio. Până le schimb, până le alea. Luăm niște mânușele. Harry Potter. Oricum, ăsta e printre cele mai bune jocuri din universul ăla. Uite-l pe ăsta. Incendio. Accio. Glacius. Ia da aici. I-a mâncat pe ăștia. I-a făcut ateu. Asta facem așa. Tomat. Știu. Ia uite, fii atent că se transformă la loc. Accio. Opa! Am mai apărut acum. Mă dau Confrigo? Da, deși ziceam, ăsta e cel mai bun joc din universul ăsta. We're making quick work of them. Professor Hecker would be proud. Revelio. She would at that. Ranrock's loyalists all but declared war. Dă-te, mă! Ia uite, mă, ce mă... Ia alea. Aici ce mai? Ai un... Ia, fii atent.
ce-am găsit. Oh, this is good. Mamă, m-a prins astea, frate. Aici? Ceva? Un bucăț la Diamond de bonar. Who's there? Băieți, am venit să vă spăl pe dinți. Pentru care. Mă, că știu și eu cu vrăjile, ce naiba. We've still not seen a single rune symbol. I think we're going to be a bit distracted from runes for a moment. We have another fight on our hands. Haide, boșilor, să le dăm la ăștia. De asta e așa. Ce mai am? Chompinci? Cabage de-asta. Ia. Recipe. Turus. Ia uite-l. Ia uite-l pe al meu, că mie mă mâncați. L-a luat până la altul, mă, loc să-mi ia băi sau. Da, grafica și restul sunt de joci și astea. Dar uite, bă, ce le-a făcut, mă, băiatul. Hai cu minte. Hai cu minte. De unde tu, mă? Ăștia se protejează magia lor, reală. Hai da, mi-a spart. I won't rest. Accio. Revelio. Stați un pic așa că e... Așa să trec cu gluma. Trebuie să le dau cu zacă. O să fac. Uite, iau și resurse în timp ce mă bat. Păi acum ce nervos e ăla. Ei, urmează stâțele. Cât de mare asta. S-a împurțit treaba, mă, băiatul. Eu te mi-am făcut. Uite-l, mă, pe ăsta ce face el. Uite aici, mă, cu confringo. Na. Opa! Mamă, ce mi-a dat-o, ești nebun? Du-ți, mă, nene! Mamă. Levioso. Hai să-i dau ăsta. Fac și-o pe aici. Cred că confirm nici mai... Cred că vrește... Eu te rog pe ăsta, nebuni. Hai că l-am atât pe aia. Uite că fac ăștia, mă, nene, când iau foc. Hai, nu, pe ăsta mare vreau să-mi dau... Să-mi dau specială. Atât. Îl ăsta un confringo mic și gata, la revedere. A luat foc. I-a nebunit tentacolele. You're not a bad chap for a Slytherin. There's that Hufflepuff loyalty you're so well known for. Revelio. Hai să vedem unde sunt alea. Aha. Hai că aici e. Dăm foc la asta. Și acum fii atent. Și mai e una sus acolo. Mai dau un confringo. Revelio. Și tu mai symbol.
Ranrock's loyalists never knew to look for it. Au venit ea să le... Aha! Accio! Ia să luăm noi asta. Paca, dar nu cred că ne trebuie. Nu știu de ce. Nu e impresie. E ceva pus sus pe acolo. Aia niște săculezi. Una... Două... Trei. I wouldn't be surprised to find a couple more rune symbols. Revelio. Ce mă, mai e vreunul pe aici și nu se vede? Ia. Nu. Unde era ceva? Wasn't expecting that. Am că s-a deschis, ce pana mea. Nu înțeleg care a fost combinația. Revelio. Ia uite jurnalul. The word floated back to me as it was never a unicorn conscience. Da, ați înțeles, da? What do you have there? A journal entry by Isadora. Sebastian, I think I found something. A canvas piece. Brilliant. Our efforts weren't in vain after all. Uite aici. Still, something about this place feels odd. Așa că mă mănâncă nasul. Așa. Revelio. Nu e ce tu e, doamne, m-am întors de unde am plecat. Nu, trebuie să vorbesc cu ăsta. If the triptych led us here to find this bit of canvas, we can probably assume that Isadora Morganark was here. Trebuie să vorbesc cu ăsta. She seems to have been everywhere. But if she was using the undercroft and the cellar beneath her manor in Feldcroft, why would she create this space? And why hide it behind cryptic rune symbols and ancient magic that no one but you could see? Isadora and Percival Rackham, another of the keepers, could see traces of ancient magic too. Rackham? I haven't heard his name before. Here are some of the memories I've seen. I don't think he and Isadora saw eye to eye on how this magic should be used. This is all rather baffling. Let's take the canvas back to the triptych. Perhaps the answers are there. This place is odd, to be sure, but I'm fascinated by it. Now, for the trek back out of here and to Hogwarts. Unless we can find another passageway to the undercroft. Let's have a look around. Pe aici. Mergem în undercroft, direct pe aici. Direct. And now for the moment of truth. It has to fit. Momentul adevărului. Ia să vedem, se potrivește aici. Please tell me you recognize the location in this bit of canvas. The good news is I do, in fact. Yeah. And the bad news? We're in for more trouble. Eram soto. Da, și nu pune I know that coast. Ranrock has taken over a huge mine in the surrounding area. Mornweem has suffered for it. It's as bad as Feldcroft's become. Should we head there now? We should wait. Why? All this time, we've been a step behind Ranrock. I may know someone who could help us get ahead. Who is that? A friendly goblin. He wants no part in Ranrock's fight. A friendly goblin? You know, goblins cursed my sister to shut her up. Said she should be seen and not heard. I do, but not all goblins are... Not all goblins what? Have you forgotten Feldcroft? Have you forgotten the mine we just went through? No, Sebastian, I haven't. You're not listening to me. Why would I listen to someone so ignorant? Ia uite-l mă pe ăsta. You don't know what you're saying. Take a breath for a moment. Oh, I know precisely what I'm saying. Unbelievable. Ce țăran e Sebastian? 7 din 14 ai văzut? Ia să vedem. Bă, dar cine m-a sugit așa?
Talk to Poppy in town circle. Moms speak natty plus divination. Ia mai să ne învețe ăsta crucio. Fii atent, uite că sunt, cred că toate astea, câte mai sunt? 3 și mai sunt 3 semne de întrebări. Cred că astea sunt ca să se deblocheze următorul de ăsta. Dacă s-a mai deblocat un talent. Talentatul sunt. Vali talentatul. Da? Hai să dăm aici la inventory, ia să vedem ce avem pe aici. Fac. Da. Sămânță, avem sămânță. Așa, ăștia mi-am mai zis să să bla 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 bla. Vezi complete 27, fii atent. Oh! Hai luăm un reward aici. Hai. Hai sunt următoarele. Ce reward? Nu mai e nicio reward, nu? Bun. Uite, mai avem pe combat aici. Deci pe fiecare de ăsta dă cât un reward. Build guide. Yes. Bun. Ia pe gear ce-am mai luat? Mai luăm niște mânuși. De 40. Sunt curios dacă acum s-a deblocat asta. Nu erau niște... trebuie să-l identificăm. Gata, hai că mergem la să identificăm. Unde este harta vieții mele? Hai la secret room aici, la room of requirement. Uite-l pe Bobby. Bobby Dobby. Ia mă. Ce are pălăria aia? Sau ce-am luat? Pălărie parcă am luat, nu? Mamă, 64. Ți-o pe asta, bă. Manipulation. Nu știu, mâine pun de la... Păi nici eu nu cred că mai stau de mult. Cred că undeva tot de la 8, așa. Seară bună, David! Ok. Bun. Tot nu s-a deblocat, mă. Questuri. Hai să învățăm cruciul ăsta și... Dar putea să fie ultimul quest pe astăzi. Bine că durează. Păi și unde e mă ăsta? E aici, mă? Grand Staircase. Ia să mă... Nu mă, dă-i fast travel, ce pana fac? Ia uite-te mă la el. Dați-vă mă la el. Face. Aha, hai, uite aici. Hai să ne întâlnim. Sebastian cel Mare. Cel gros. You're here. Brilliant. Hi, Sebastiane. I received your owl. What happened with Ominous? Don't think I've forgotten about your goblin friend. I haven't. But Ominous won't help me, so I'm hoping you still can. I told him none of us will be able to avoid dark magic forever. So the more we know about Salazar Slytherin and the dark arts, the better prepared we'll be. Unfortunately, only a Gaunt knows the location of the Scriptorium's entrance, and Ominous won't tell me.
Perhaps I should have a chat with Ominous. You? I suppose it's worth a try. But don't get your hopes up. Ominous is annoyingly stubborn. Okay, hai I să know where vedem. he is. I'll lead you to it. Da, hai să mergem. He's this way. Hai să vorbim cu Ominous. Keep an eye out. Never know who's watching. Although that hasn't stopped us before. Strictly speaking, it has. We were caught. Damned poltergeist. Such a nuisance. Unde luăm? Unde luăm? There he is. Hai să vorbim cu el. What are you doing here? Hello, Ominous. Do you have a moment? What is it? What have you and Sebastian been up to now? I owe you an apology, Ominous. Stai puțin că ăsta era orb, I am wasn't uitat. honest with you before about the Undercroft. Sebastian did show it to me. He wanted me to have a safe place to practice some spells, to try and catch up to the other fifth years. He didn't think you'd mind. I suppose that makes sense. It's just Sebastian's been pestering me lately about something and I'm frustrated with him. Don't tell me he's still going on about, what was it, a scriptorium? He told you about that. He did. We were talking about Hogwarts founders and he mentioned it. Wouldn't say much more though. Yes, well, he seems to think it contains the answer to saving Anne. I think it's likely full of dark magic that is better left untouched. Wait, you've never been inside? Of course not. I only know about it because of my favorite aunt, Noctua. Noctua. She thought like I do. Didn't agree with the family on the use of dark magic. In fact, she'd hoped to convince my family that there was more to Salazar Slytherin than worshipping pureblood status. She'd heard of this scriptorium and thought its contents might shed some light on him. She even found the secret entrance in this very corridor. She wrote regularly to my father about her efforts to gain access, and then she simply vanished. No one else ever tried to enter. I'm sorry about your aunt. Don't you want to find out what happened to her? Aunt Noctua went down this path with good intentions and lost her life. I don't want the same to happen again. You don't know that history will repeat itself. Besides, you said your aunt thought like you. This could honor her memory, get you answers about Slytherin and Sebastian answers for Anne. Your aunt pursued this alone. We could do it together. I see what you've done here, and I confess, you've convinced me. I didn't think it possible. Very well. I shall tell you what I know. Fetch Sebastian, I'll wait. I hope we don't regret this. Sebastian, over here. Mergem aici să facem un quest de la șmecher rău. Now you'll share? You wouldn't tell me when I practiced. Revelio! It wasn't you who told me what I needed to do. Opening the entrance has something to do with threes. Well, uite aici three heads are better than one. Sunt trei de-astea pe It's uși. two heads are better than one. And by that logic, 3 is better than 2. Simple mathematics, Ominous. Remember, 3 braziers are involved. Someone was actually listening. I do that. Occasionally. Accio. Revelio. Papuci. Incendio. That brazier went out on its own. I wonder if it's a clue. Revelio. Incendio. Păi și cum fac mai aici? Să dau foc mai întâi la asta? Una. 2. 3. Revelio. Cum spana fac? Aici mi-apar 2 de-astea, da?
Incendio. Revelio. Apar la fel. Incendio. E bun. Revelio. Ah, dar uite că mai sunt aici două. Incendio. Nu nimic. Pe lângă el sau ce? Cabolso. Accio. Incendio. Revelio. O să... Stai așa. Aici. Deci pe ușă sunt trei simboluri. Ia. Incendio. Eu dau ce e asta. Revelio. Revelio may help. Păi am dat Revelio, frate. Incendio. E bun la cap. Revelio. Dar să stinge una, mă. Incendio. Ia să dau așa. Poate nu e ordinea care... Revelio. Incendio. Revelio. Ia așa, se stau aprinse? Nu stau aprinse. Este să... Perhaps all three braziers need to be lit at the same time. Da, asta mi-am dat și eu seama către... Dar cum dracule... Este că... O idee... Schimbăm tactica. Dă-te mă la o parte. Așa. Revelio. O... Bun. Facem așa. Confringo. Da, trebuia să le faci... Trebuia să le faci mai repede. Revelio. Ia, te găsim aici. I must prove my point. Okay. A journal entry, signed by Noctua Gaunt. Yes, Gaunt? Facem aici să reparăm. Reparăm tot. Rubble formed a relief of a person facing a snake. That must be the voice I hear. Mamă, mi s-a făcut pe ăla de gândit. The voice is ink. You hear a voice? It started when you repaired that relief. I hear a whisper saying, "Speak to me." I'm a parcel mouth. I can hear and speak to snakes.
Nearly all known parcel mouths are descended from Salazar Slytherin. I'd like to be able to talk to snakes. You might not want the ability to speak past the tongue. It's often associated with dark wizards. I haven't spoken it in ages, but I'd wager if I speak it now, the door will open. I'm hoping you're having second thoughts. Hai, vorbește cu șarpii, deschide ușa. I see no reason we should stop now. It's ironic. When I left home, I vowed to leave the dark arts behind, and yet here I am. Stand back. Hai. I can't believe I'm doing this. Vorbește. It worked! Ominous. You possess a rare ability indeed. Between the two of you, I'm starting to feel left out. Between the two of us? Revelio! There's no clear way forward. Like a maze. Salazar Slytherin most likely difficult to solve. The door we came from, it closed. And there's more than one gate ahead. Then look closely at each gate for clues. Revelio! Aici. I'm afraid. This journal entry, it mentions getting lost and being unwelcome. Poor Aunt Noctua. Fac ceva pe aici, dar... Revelio! Că nu-mi dau seama pe unde trebuie să iau. The dial requires focus. Aunt Noctua said the same. It may take practice to solve it. That didn't sound good. Mamă, ce m-a speriat. Incendio! It's easy. This is looking rather dire, isn't it? You sound surprised. Revelio. Designed by Salazar Slytherin. Ia mă, există vreo... Uite ce pana mea. All the gates have symbols. And there are symbols on the dial. Ah, ok. Bine că îmi zice acum. Ce simbol are asta? Ah, fii atent. Ce de asta vrem să deschidem. Deci e asta și cu șarpele. Another gate. Seems Slytherin like to play games. That's right in the family. Am deschis-o pe asta. Look in a mirror, Sebastian. Matching the symbols did open it. Revelio. Do that myself. Hai că era simplu asta, bă, băie. Nice work. Incendio. Așa. Ei, bă, m-am blocat aici. Ominous. Your aunt wanted to change your family's traditions. She did. And she was my favorite person in the world for it. Revelio. Ok. Mergem în partea asta. Ce? Ia să văd. Hai, cu... Hai, mă. Unul ăla cu coada în sus și cu... Da. Hai, mă, pe tot ăla. That sounded promising. Da, another dial solved. Impressive. No. Nice work. Revelio. Așa. We've got more to solve ahead. Search each corridor. It may not be obvious which leads where. Hai să vedem asta. Peștucul cu chestia aia.
Aici e. Another, not the welcoming sort, was he? Gata, hai că am deschis și partea asta altă. Hai că n-a fost așa greu. Acum e combinația, să vedem ce se întâmplă. Și-a lăsat Slytherin Salazar aici. Haida. Mamă, da. I spotted something ahead. Aici. Looks troubling. Scrie ceva pe parchet. Nu? The gate! Revelio. I think we're locked in. Again. Then Salazar Slytherin is not yet finished. Lăsat aici ceva pe jos. Ominous. Crucio. A skeleton. And Noctua's last journal entry. Lol, cred că e blocat aici. She mentions being trapped here, blocked by an unforgivable curse. I-a dat cu crucio, mă. Incendio. This is where we'll die. I shouldn't have listened to either of you. Ominous, I'm truly sorry about your aunt. But I know what to do. Yeah. It's going to be difficult. Is that crucio? You said you know what to do. Tortured faces on the door and crucios etched into the stone. My guess is if we cast the Cruciatus curse, the door will open. That's why Noctua died. She had no one to cast the curse on. Ominous has the most experience with this. He should cast it. You seem to be in Ominous's favor. Will you ask him about this? He does seem a bit cross with you. I'll speak with him. Good. Work your magic, so to speak. Wish we had some liquid luck. All of this could have been avoided. Ominous. I hadn't imagined we'd end up trapped like this. Salazar Slytherin did. He's to blame for many unimaginable things. I overheard you and Sebastian, and I won't do it. The Cruciatus curse is pure torture, I would know. Sebastian told me a little of what happened when you were young. Sounds as if you had no choice. Should have known he would have told you. And one always has a choice. I'm as guilty as the worst of my family. Unforgivable curses won't work unless you really mean them. I had to want to cause pain, and for that I shall never forgive myself. That spells the reason I have no family left. You and Sebastian will need to sort out another solution. If you cast Crucio, you will regret it forever. What do we do now? Ominous is not going to cast the Cruciatus curse again. Ridiculous! As if dying in here is a better option than casting a damned spell. Yes. It's up to us. I can teach you Crucio, or I can cast it on you. Wait, you didn't say you knew how to cast Crucio? Because I'm not sure I do. Ominous knows that, yet he's left us no choice. I don't yearn to follow in Noctua Gaunt's footsteps. I think I can cast it if I have to. I want to learn the curse, and I think it's best if I cast it on you. Very well, if that's what you want. To perform the spell, raise your wand, point it at me, and firmly declare Crucio. Hold on as long as you can. Păi, haide mă! Avem Crucio, fii atent. Ready? Pregătit? Hai, Belito. I'm ready. Mă rupe pe ăsta pe genul. Cine a murit? Am învățat Crucio. Are you all right? Revelio. That pain. I would do anything to make it stop. But I'll survive. Let's keep moving. We made it. We found Salazar Slytherin's scriptorium. I can't believe we're here.
De unde mă atâta? Revelio. Eu asta. Sebastian, ominous. There's a book just here. You found something? Da. You two go ahead. Let me know what's in it. I'll wander around a bit. May I have a look? Hai să vedem, Sebastian. What do you think? Treaba. Looks like a spell book of some kind. This is incredible. A Hogwarts founder's possession. What an honor. Still can't believe Ominous never told me about his aunt and what she found. What will you do with Slytherin's spellbook? What I do with every book. Read it. Having professors as parents ingrained that habit early on. But I can do that later. For now, I say we explore this room. It's breathtaking. Mamă, cum s-aude sunetul. I don't want to leave, but I owe you. Both of you. Without both of you, we'd never have made it this far. We were lucky. We could have died. We must swear never to do this again. Dar nu, trebuie să găsim o cale, nu? Să găsim o cale să... Uite pe aici. Leader in dungeon. I see a way out. Best news I've heard all day. Gata? Am ieșit afară? Super tare. Ominous. About your aunt. Please, Sebastian. I meant what I said before. We swear, right now, never to engage in anything to do with dark magic again. Understood. I'm truly sorry about your aunt, Ominous. I suppose after all this, I am grateful to know what happened to her. Thank you. De ce nu-mi dă un... point de ăla? Dă-ne, băi. Da. Cam asta a fost, mă, băieți și fete, cu această seară din Hogwarts Legacy, minunată. Am mai făcut niște quest-uri, am mai dat un pic. Mâine mai băgăm un live cu ce se poate. Sau cu ăsta. Depinde dacă au și dacă nu... Aia, vedem. Eu am fost Vali, salut, vă pup, seară bună.
been studying Salazar Slytherin's spellbook. Meet me in the Undercroft. I found something.